Salutare tuturor, suntem la o nouă serie de Shadow Fight 2. Nu m-am jucat jocul ăsta. Am level și învățăm cu Batshare. Aia vrea să se lupte cu mine și zice, eu să intru pe joc să-mi iau ceva mai bun, ori să dau un rubin. Chestii de astea, rubin și ea. Nu-mi bani. Nu mai contează. Da. Nu vreau să ne văd. Cred că e puternică. Lilic. Sau Lilic. Unde ne bate, mă? Să bate cu mătura, uite. Foarte fain. Chiar bum! Dar nu se pucea. Aruncă cu foc. Sau... Bă! Nu! Nu mai dă cu bombă de aia moftică rău. Nu. Hai să-mi vedem. Dacă vrei să-mi vedem, Boom! Fain că ne batem în sala de antrenament. Ce e asta? Dar oricum e sala de antrenament. N-am mai intrat de mult pe joc. Și oare v-am zis, mi l-a șters. Și mi l-am reinstalat de multe ori. Maximum am fost level 12 și eram la Batshare, vi-l arăt. Hai mă! Nu fi țigan! Ce faci, mă? Ioi, ce șmecher sunt de. Mi-a luat toată viața. Scuze pentru că merge editorul, dar... Nu! Cum mi-a știut? Răjitul, direct, du-te, da, pierd. Cu siguranță. Să văd un miracol. Nu! Da, știam că pierd. Și mă, care ce? Băză. 4 bani. Cinci. Nossa.
Ei, n-am 5. Hai, nu mă rog. După care la Survival se încheie episodul. Mi-a spui toate Survival, Event Survival, e de la Survival Night. Și la duel ne dă măcar aleghe. Și vor să vă dau dacă nu adaptă cu ea, dar pentru doar ce am avut-o știu cum să mă dă cu ea și... Mă ninja ăștia sunt foarte ușor, da? Dacă nu mai merge în lag. Mi-au sărit armele. Armura e aceeași, tot aceeași, nu armă. Kabum! Oi, mă mai dai mult. Du-te acolo. E treabă. Ăla era la har și ăla la 0 și 0. Frau! Până e 10 minute, cred. Ninjală. Oh, pardon. Ninjală de cur. Să screme asta. Și asta. Nu se putea să bat la perfecție, nu? Cred că toată lumea a jucat în viața lui Shadow Fight măcar o dată. Wow. Ioi, ce critical. Bine, nu critical, de am dat headshot-ul. Mă trebuie că ești maker cu un hit și mor. Băi, știu dacă îmi dau hit. Gata. Rip my ninja. Rip my ninja, rip ninja. Vreau să zic rip my friends. Dar cred că vă umplu 10 minute cu... Cu survival. Survival. Dun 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 dun. Dun. Dun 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 dun. S-au zis la mine. Unde? Du-ce la toate să. Dar nu mă principiam la survival. Am ajuns la ultima rundă, la 10. Când nu știam de joc, m-a întrebat una, la ce asta ai ajuns? Ce care la 12. Nu, asta e o de pierdută cu următorul tip. Sper că mă auziți. Și forever.
Às vezes o lago está infernal. Uma que filmez am luat, pentru că mă pisei nu luat. Pentru că de acasă tableta am bine două chestii deschise în același timp. Nu cred că n-ar buca. Boom. Flash. Oh. Ude. Abonați-vă la canalul Andoni Minuți. Uite, băiatul face o treabă bună, după părerea mea. Închei aici, cam atât a fost pentru acest episod. Noi ne vedem data viitoare.